Băluță, primarul sectorului 4, urmează să facă declarații. În aceste momente doar își exercită votul. Îl vedem prezent în fața secției de votare. În acest moment înmânează colegilor din secție buletinul de vot și urmează să primească ștampila pentru a-și exercita votul. Este Daniel Băluță așadar, Daniel Băluță, primarul sectorului 4. Cel care votează în aceste momente. Pentru cei care vreți să votați și nu știți cum să o faceți, nu știți unde sunteți arondați, dacă sunteți în localitatea unde aveți și domiciliul, ei bine, puteți intra pe registrulelectoral.ro și aflați imediat unde este secția la care trebuie să votați. Dacă sunteți în orice altă localitate, atunci puteți vota la oricare altă secție pentru turul acesta întâi al alegerilor prezidențiale. Așadar, Daniel Băluță, primarul sectorului 4, intră în aceste momente în cabina de vot pentru a-și exercita dreptul și imediat vom asculta și declarațiile. Doamna Duțu, la ce ne așteptăm? Însă, înainte de toate, vedem că avem pe colegul nostru Cornel Chitucea, jurnalist B1 TV, urmează să intre în legătură directă cu noi. Cornel, te vedem. Ai fost acolo prezent unde a venit astăzi Klaus Iohannis să voteze, la Liceul Jean Monnet din Capitală. N-a transmis nimic. Care a fost impresia pe care ți-a lăsat-o ție ca jurnalist, în primul rând, președintele Klaus Iohannis și dacă echipa din jurul său a transmis ceva, consilierii, agenții de securitate? Bine te-am regăsit, Alex, bun găsit tuturor. Aici în spatele meu a votat președintele. Într-una dintre aceste cabine, e important să le spunem celor de acasă faptul că aici, în momentul în care a ieșit, după ce și-a exercitat dreptul de vot, a avut mai multe camere la ieșirea din instituție și a luat-o spre mașina care l-a și adus și a tratat toți jurnaliștii cu spatele președintele Klaus Iohannis și l-am întrebat dacă așa tratează și pe românii care urmăresc toate aceste transmisiuni pe care noi le facem de aici, de la fața locului, nu a vrut să răspundă. A fost întrebat de jurnaliști și care este mesajul pe care îl are astăzi pentru români. A spus foarte scurt că îi îndeamnă să iasă la vot, iar ulterior a și intrat în autoturism. Are Klaus Iohannis poate o atitudine sfidătoare, spun mulți, la adresa românilor. Reiterez faptul că l-am întrebat pe președinte dacă așa îi tratează pe români cu spatele, nu a vrut să răspundă întrebărilor, de altfel a fost pe grabă, a vorbit doar cu cei care se ocupă de aceste alegeri. Vă spuneam, președintele Klaus Iohannis a votat chiar aici la această secție, a plecat în urmă cu câteva minute, a fost grăbit aparent șeful statului. Vom urmări împreună aceste imagini în acest jurnal pentru că sunt importante pentru a vedea, Alex, până la urmă ce lasă în urmă un șef al statului care totuși a avut două mandate, care a promis multe atunci când a candidat pentru prima oară pentru această funcție, iar ulterior când a vorbit deja despre aspirația pentru al doilea mandat, spunea foarte clar că își dorește o reformă în sistemul de justiție. Nu știu în ce măsură s-a întâmplat această reformă, însă vă spuneam, vă reamintesc totodată, președintele Klaus Iohannis nu a vrut să facă declarații aici și până la urmă trebuie să le spunem celor care ne privesc faptul că a fost pentru ultima oară când a votat în calitate de șef al statului. Poate că mulți spun, poate cei care ne urmăresc la această oră spun că ar fi trebuit să lase un mesaj totuși de aici, dintr-un loc emblematic pentru democrația din țara noastră. Așadar, vă reamintesc, a îndemnat foarte scurt românii să meargă la vot. Nu a stat la camere, ci doar a fost alergat de jurnaliști în drumul său spre mașina care l-a și adus aici la Jean Monnet din Capitală.